Economia nu s-a oprit. Oamenii de afaceri caută și încearcă soluții de business, de adaptare la o nouă realitate. Contextul în care ne aflăm este dificil, însă nu trebuie să uităm performanțele înregistrate de companii și să le facem cunoscute. Bună ziua, mă numesc Ionuț Niță, sunt reprezentantul Societății Comerciale Vasconii Pro SRL, societate înființată în anul 1924, care se ocupă cu prelucrarea lemnului și exploatare forestieră. Mulțumim Camerei de Comerț, Industrie și Agricultură Dâmbovița pentru că a facilitat această întâlnire virtuală și le promite că îmi vor spune afirmativ la orice invitație a dumnealor. Suntem onorați să ne aflăm în top, atât la nivel județean, unde ocupăm locul 1, cât și la nivel național, unde am ocupat locul 3. Principala piață de desfacere a societății noastre reprezintă piața Uniunii Europene, spre care livrăm panouri din stejar și doage pentru butoaie. Pentru societatea noastră, zilele acestea erau prilej de sărbătorirea fondatorului societății, domnul Ciupercă Nicolae, însă acum nu putem face decât să-l comemorăm, dar îi ducem mai departe cu mândrie munca. Suntem o echipă tânără, suntem o echipă orientată către dobândirea de cunoștințe noi, de pătrunderea pe alte piețe și de dezvoltarea de noi produse. Vreau să închei prin a-i asigura pe toți cei care lucrează în această branșă, precum și toate firmele din România, că totul va fi bine. E bine să muncească, să-și păstreze afacerile, pentru că noi suntem adevăratul motorul al economiei, societățile private. Vă mulțumesc! Stimate domnule președinte al Camerei de Comerț, Industrie și Agricultură Dâmbovița, țin să vă aduc aprecierile mele în calitate de director general al Parcului Industrial Priboiu pentru modul cum gestionați mediul de afaceri dâmbovițean și cu preponderență vă mulțumesc pentru tot sprijinul adus Parcului Industrial Priboiu din ultima perioadă. Vă urez succes în continuare atât dumneavoastră cât și mediului de afaceri dâmbovițean.
Parcul industrial de la Priboiu, aflat lângă DN71, nu departe de municipiul Târgoviște, dispune în prezent de 16 hectare de teren construibil cadastrat în parcele între 5.000 de metri pătrați, 10.000, 20.000 și 30.000 de metri pătrați. Parcul dispune de o infrastructură tehnică bine pusă la punct, putând oferi societăților comerciale utilitățile de care au nevoie pentru o bună funcționare. De asemenea, Parcul industrial de la Priboiu beneficiază de clădiri cu confort sporit pentru producție, depozitare și birouri și dispune de dotări extrem de utile, oferindu-le firmelor o gamă largă de servicii. Parcul industrial de la Priboiu beneficiază de o strategie de marketing și management care are ca rezultat îmbunătățirea constantă a condițiilor oferite, promovarea prin materiale publicitare și participarea la diferite evenimente cu profil economic. Datorită grijii și bunei organizări a directorului general inginer Ion Joița și cu sprijinul Consiliului Județean Dâmbovița, Parcul industrial Priboiu și-a îmbunătățit, modernizat și adaptat la cerințe standard infrastructura tehnică prin automatizări, uzinări și puneri în funcțiune a tuturor echipamentelor tehnice, epurare, gospodărire ape pluviale, menajere, surse de energie suplimentare și sisteme de securitate. perioadă ca nici alta până acum. Suntem sub presiunea schimbării, a nesiguranței, a compromisului și a amenințărilor. Antreprenorii au o singură șansă, să meargă înainte sau să închidă. Să continuăm înseamnă să ne adaptăm producția, distribuția, serviciile,
marketingul, dar mai ales mentalitatea. Oamenii, fie angajați, parteneri sau clienți, sunt cei care vor duce greul schimbării. Iar trebuie să fie prima noastră grijă, pentru că singur poți merge repede, însă împreună ajungem departe. În Confederația Națională pentru Antreprenoriat Feminin, împreună nu este un cuvânt, este o strategie, iar natura și viața a înzestrat femeile antreprenor cu toate calitățile pentru a scoate barca din furtună. Împreună, cu gândul la oameni, determinare și atenție la oportunități, vom trece și peste asta. Suntem obișnuite cu greul, dar cu inima deschisă, împreună vom reuși. Stalix ING Accounting SRL is an accounting company, accounting expertise and consulting services in the financial accounting field that stood out for the past few years, being recognized as the largest company in Dâmbovița County. Founded out of the passion for accounting, our company offers services to all kinds of enterprises, new developed business entrepreneurs at the beginning of the road, as well as those already existing on the market. Over time, our company has been appreciated in various environments such as television, radio, newspaper, and has earned a well-deserved place among the accounting companies. As a society made up of professionals, a company that implements new standards of quality and professionalism. The company's tax and financial advisory services, as well as the analysis of the financial performance of the company, are addressed to all those who attach particular importance to professional services, which ensure a safe environment for them as regards the accuracy of the financial statements and tax returns. In addition to the above, we believe that the trust we enjoy from our customers is also due to the respect that all team members have for the company's values that are summarized in the following words: integrity, independence, and objectivity. The main areas on which the activity of Stalix ING Accounting SRL is focused are primary accounting, financial accounting of the firm, management accounting of the firm, accounting of European funds projects, human resources and payroll, financial consultancy, fiscal consultancy activity, consultancy for accessing European and grant funds, judicial and extrajudicial accounting expertise. Înființată în anul 1997, compania Beda Impex oferă servicii de diagnoză auto-computerizată, reparații mecanice și electrice, tinichigerie și vopsitorie pentru autoturisme și camioane, întreținere și revizii auto, ITP și verificări tahografe analogice și digitale.
peste 10.000 de piese auto pe stoc, service și hotel de anvelope, reparație și sertizare furtune hidraulice, comercializare componente hidropneumatice. Servicii de transport marfă intern și internațional. Societatea comercială Vădan Târgoviște, cu 25 de ani de experiență, oferă totul pentru casa ta. La noi găsiți mobilier modern adaptat cerințelor dumneavoastră, executat la comandă, canapele, colțare și fotolii cu design modern, țesături Sofia, o colecție nouă ce se remarcă prin vitalitate și eleganță. Oferim consultanță gratuită în alegerea designului, transport și montaj gratuit, vânzare în rate. Vă așteptăm în showroom-ul din Târgoviște, de pe strada Gimnaziului numărul 18, de luni până joi între orele 8 și 16:30 și sâmbătă între orele 8 și 12.
sunt Oana Peștera. Nu Peștera este numele meu de familie, ci Voicu. Dar în 90% dintre situații, așa sunt eu memorate în telefoanele dumneavoastră. Lucru ce mă bucură, deoarece managerul de hotel se identifică 100% cu brandul hotelier pe care îl conduce și le reprezintă 24 de ore din 24. Cum a fost viața și businessul în anul 2020 la 1610 metri altitudine, cu mult aer curat. Mai mult ca niciodată am realizat cât de norocoși suntem să ne aflăm în inima munților, a munților Buceci, acum când siguranța este pe primul loc. Excelența în industria ospitalității nu mai este doar despre servicii de calitate, ci de o experiență ce trezește toate simțurile. Avem nevoie de asta. De aceea vreau să mulțumesc fiecărui oaspete ce ne calcă pragul pentru încrederea acordată. Mulțumesc tuturor partenerilor ce ne stau alături în acest an dificil și colegilor pentru munca depusă. Și nu în ultimul rând Camerei de Comerț Dâmbovița pentru profesionalismul și promptitudinea pe care ne-o acordă. Vă mulțumesc și pentru ocazia de a-mi folosi rujul. Să ne revedem zâmbind, cu bine. Sărbători fericite! Centrul de evenimente Boema vă întâmpină cu servicii la un standard ridicat. În premieră pentru orașul Târgoviște, Boema a organizat repetiție pentru un eveniment perfect, un eveniment adresat exclusiv clienților din anul 2019. Astfel, clienții au fost informați despre noile trenduri culinare și despre serviciile adiacente evenimentelor. O decizie corectă înseamnă un eveniment reușit. Ce, nu fac eu revoluție în bucătărie? Colecție în 3 zile? Se poate. Adică eu pot. Scot album! Pot mai mult de atât. Am avut meciuri mai grele, câștigăm și mâine. Sunt de neoprit. Cel mai important suporter al tău ești tu, cu un mic ajutor de la cardul de zi cu zi de la BRD. Bună ziua! Mă bucur că ne întâlnim și anul acesta. Numele meu este Ciprian Laicu, director grup retail BRD Târgoviște. Anul acesta ne reunim într-un cadru special, pentru că și anul 2020 a fost unul special. Felicităm pe această cale Camera de Comerț pentru păstrarea continuității principalului eveniment de business din județ, în ciuda limitărilor pandemice. Felicităm mediul de afaceri pentru o adaptare rapidă la noul model de business apărut în 2020. Privim cu încredere la 2021, având la bază experiența lui 2020, vă urăm mult succes pentru anul care urmează și ne exprimăm întreaga deschidere de a participa alături de dumneavoastră pentru îndeplinirea planurilor pe care le aveți. Mult succes! Bună ziua! Sunt Adrian Dinescu, directorul Agenției Generali Târgoviște. Stimați membri ai comunității de afaceri dâmbovițene, anul 2020 a venit cu o lecție de viață pentru noi toți. Traversăm cu toți o perioadă în care fiecare zi este o nouă provocare, atât pe plan personal cât și profesional. Determinarea și perseverența ne vor ajuta să devenim mai buni în business, iar colaborarea dintre industrii va fi cheia succesului pentru întreg mediul economic. Pentru a depăși cu bine aceste vremuri incerte, este nevoie de parteneriate solide și relevante, iar comunitatea de afaceri dâmbovițeană trebuie să-și dovedească solidaritatea. Traversăm o perioadă în care toți avem o răspundere însemnată față de comunitățile din care facem parte.
Acest moment ne reamintește însă cât de importantă este apropierea dintre noi, acasă, față de cei dragi, dar și în viața profesională față de colegi și clienți. Sunt încrezător că îl vom traversa lucrând împreună, fiind responsabili și empatici cu cei de lângă noi. Dimineața pe câmp, în general, îți oferă niște satisfacții pe care în birou nu le ai. Mă numesc Boboc Petre, sunt de meserie inginer agronom și împreună cu fiul meu administrăm această firmă care cultivă cereale și plante tehnice. Asta e tulpina principală. Și ceilalți sunt frații, care la ora asta promit producție foarte bună. Fermierul zilelor noastre, oricât de frumoasă ar fi meseria pe care o face, trece prin multe greutăți și calamități și alte greutăți de altă natură. În 2016 am avut o daună din cauza grindinei, ne-a afectat 500 de hectare, calamitate total. În ajutorul nostru a venit Grupa AMA, care la modul foarte corect ne-a acordat despăgubiri undeva la 90%. A fost un suport financiar care ne-a asigurat continuitatea. Noi trebuie să facem producții în orice condiții, să putem să onorăm contractele pe care le avem. Este o meserie pe care am învățat-o de la bunicul meu care era mare gospodar și visul meu e ca nepotul meu care acum are 3 ani să ajungă să conducă ferma noastră. Bună ziua tuturor! Mă numesc Andreea Nițu și sunt consilier vânzări în cadrul companiei Grupama Asigurări. Felicităm Camera de Comerț, Industrie și Agricultură pentru inițiativa de a organiza topul firmelor din Dâmbovița. În aceste vremuri imprevizibile, pline de provocări, este important să susținem mediul de business, să recunoaștem performanța și să promovăm cele mai bune practici ale antreprenorilor. Nu știm în ce direcție ne va duce viitorul, câte momente reușite, câte momente grele, câte provocări vor fi, însă știm că fiecare dintre noi vrea să-și construiască propriul destin. Echipa Grupama Asigurări felicită toți premianții și antreprenorii și vă așteaptă în agenția Târgoviște cu soluții complete de asigurare pentru afaceri și familie. Vă reamintim că suntem primul asigurator care a acoperit riscurile legate de diagnosticare COVID-19 pentru asigurări de viață, sănătate și călătorii și am lansat în premieră asigurarea de călătorii pe teritoriul României. Vă așteptăm cu drag în agenția noastră și vă dorim sănătate și spor în toate! Anii vin, anii trec, dar iubirea când e adevărată nu trece vreodată. Norii trec, norii vin, numai cerul iubirii din inima mea neîncetat e senin câte sunt pe pământ. Vin și trec iar și iar trec și vin frunză în vânt, însă un dor cum e al meu e ca un foc viu mereu care și-adună văpări din ochii tăi. Tu
Anii vin, anii trec, dar iubirea cea mare nu o poți goni în uitare. Dorul doar fum în zbor, nu e numai o vorbă frumoasă sau doar un fior trecător. Anii trec, anii vin, numai dragostea mea-i trandafir fără de spini. Tainică floare crescând, caldă și vie oricând, în schimbătorul decor. Știu că romanța mea va lua sfârșit la rândul ei și ea. Știu, dar ecoul ei va dura cât viața și cât anii mei. Știu, dar romanța mea va dura cât viața și eu voi cânta. Alina Mavrodin Vasiliu, România, alături de Romanța și Lucian Vlădescu. La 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 la. Hey! La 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 la. Știu că romanța mea va dura cât viața și eu voi cânta. Știu